Frumoși mei scorpioni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iulie. Știu că am dispărut, n-am mai făcut nimic pe nicăieri. Da, motivul nu e o scuză, dar motivul este căldura infernală prin care trecem și care ne face să nu avem chef de nimic și să nu funcționeze creierul. Da, cam aia e. Nu prea am altceva de zis. Însă m-am întors cu tot felul de instrumente pe lângă mine să mă răcorească. Așa că hai să vedem care sunt mesajele bonus pentru luna iulie, pentru voi, dragii mei. Tăiem cărțile și le așezăm cu fața în jos să nu le vadă nimeni. Primul mesaj pentru voi sau mesajul principal este persoană de încredere. Acum, ori aici e vorba despre faptul că mesajul este ai o persoană de încredere lângă tine, ori o altă variantă ar trebui să dai dovadă că ești o persoană de încredere. Poate să existe și această variantă. Cam asta ar trebui să fie, hai să spunem, cam ăsta este mesajul principal în această perioadă. Hai să vedem, după aia vedem cum se conectează cu restul mesajelor. Respect avem primul mesaj. Ok, respectul știm ce înseamnă, da? Trebuie să învățăm să implementăm acest respect atât cu cei din jurul nostru, dar, bineînțeles, ca și ceilalți, ca noi să știm, da, să luăm atitudine în momentul în care nu suntem respectați. Deci conceptul respect trebuie înțeles în toate felurile, da? Hai să vedem la ce se referă sau ce amănunte mai găsim. 4 de spade și 2 de monede. Ok, pentru unii dintre voi probabil există, mie vine să spun că există percepția că nu ești respectat sau de ce? Pentru că am văzut aceste două cărți. Există un consum aici, un consum și niște dubii, ca și cum scorpionul, unii dintre scorpioni, bineînțeles, în această perioadă se vor simți nerespectați. Nu se simt tratați cu respect. Da. Avem un consum energetic și niște dubii legate de acest respect. E ca și cum, ce mai stau mă lângă omul ăsta care nu mă respectă, care nu mă tratează cum trebuie, de ce mă mai consum, de ce mai îmi bat capul și așa mai departe. Pe de altă parte, o altă variantă, dacă mă iau de această primă carte care a ieșit cu persoană de încredere la această primă variantă, putem să vorbim despre faptul că această persoană atitudinea ta trebuie să fie una de încredere în tine, adică dă dovadă că ai coloană vertebrală. Dacă omul care nu te respectă sau persoanele care nu te respectă într-adevăr, tu de ce să mai ai dubii să-ți mai bați capul cu ele? Aici e ca și cum ia atitudine, da? Și fă ceva, dă dovadă de coloană vertebrală, da? O altă variantă, dacă tu ești cel care trebuie să tu ești, înconjurat de ai lângă tine o persoană în care poți să ai încredere, respectă acea persoană. Respectă. De ce ești cu curul în două luntre în care stai tu așa și dai persoana asta pe toate părțile și nu-i găsești, ca și cum încerci să-i cauți nod în papură, dar nu-i găsești, dar tu tot te chinui să-i găsești, da? De ce pur și simplu nu rămâi la această atitudine de băi, ok, omul ăsta mi-a demonstrat că pot să am încredere, da? N-a făcut nimic care să mă bage aici în dubiile în care eu singur
aleg să stau. De ce să nu înveți? De ce să nu înveți să respecti persoanele care îți demonstrează și încerci să le găsești nod în papură? Și îți consumi și foarte multă energie să-i găsești tu acolo o chichiță, să-ți demonstrezi tu ție că nu e, domne, persoana asta nu e, nu. Da. Următorul mesaj este abundență. L-am văzut și la Fecioară, nu știu dacă voi aveți ceva planete în zodia Fecioară sau aveți de-a face cu o Fecioară. Abundență nu se referă neapărat la partea materială. Abundența vorbește despre resursele din interiorul nostru, da? În acest context. Ia uite, ai abundență de toate în interiorul tău. Blocaje peste blocaje, traume peste traume, bagaje pe care le car după tine în abundență, da? Dragii mei, mesajul de abundență este unul foarte pozitiv. Ai tot ce-ți trebuie. Te ai pe tine, în primul și în primul rând, tu cu tine ești suficient. Și nu vorbesc spiritualicește, ca să ne înțelegem. Fiecare dintre noi trebuie să conștientizăm că noi suntem, eu mereu am fraza asta pe care am avut-o dintotdeauna și o să o am până voi muri, pentru că aia e. Eu sunt persoana cea mai importantă din viața mea. Eu și cu mine sunt suficient, dar nu mă refer la acel tip de suficiență despre care se tot vorbește pe toate plataformele spiritualicești. Nu. Nu ca și cum nu am nevoie de nimeni altcineva în viața mea. Nu, aici eu îmi doresc să schimb percepția persoanelor, să iasă din aceste vorbe goale care se vorbesc pe plataforme diferite, în care ne induc subliminal mesaje de genul eu sunt suficientă, nu am nevoie de nimeni în viața mea. Nu. Suntem animale sociale. Ne place sau nu să recunoaștem acest lucru. Nu putem să trăim singuri. Cuc din toate vremurile, omul a trebuit să trăiască în grup ca să poată supraviețui. Unul singur, o persoană singură nu poate trăi împlinită, abundentă, să zică că este suficientă ea cu ea și atât. Este fals, scoteți-vă din cap așa ceva, pentru că v-ați cum spun, nu face decât să vă stimuleze ego-ul și să vă facă să credeți despre voi că sunteți cei mai cei. Nu, oameni buni, avem nevoie de alți oameni în jurul nostru. Nu suntem sălbatici, noi cu noi suntem suficienți. Nu știu, ieșiți din poveștile astea pentru că nu faceți decât să suferiți. Pentru că aici nu avem decât blocaje. Eu cu mine sunt suficient. Ce e aia? Uite aici suficiență. O mare frână, o mare pușcărie, ești izolat, ești singur, traumatizat, tu cu tine, cu gândurile tale, cu traumele tale, nu faci decât să stai în aceeași buclă și să spui mereu același lucru și să spui mereu aceeași poveste și nu vei ieși de acolo în vecii vecilor. Amin. Da. Deci aici, acest mesaj al abundenței este: există orice pe acest pământ. Dacă aici vorbim despre că n-ai o relație, are balta pește, zice acest mesaj, tradus așa în limbaj popular. Lasă trecutul acolo unde este, ieși din fixismele și blocajele pe care le ai, ieși din casă, nu mai sta încuiat în casă. Dacă ești într-o relație de pușcărie, ieși de acolo odată. Ai nevoie să ai încredere în tine, ai nevoie să te respecti mai mult pe tine dacă vorbim aici despre o relație toxică, ai nevoie să iei o decizie și să nu mai stai unde te consumi încet și rămâi fără viață. Are balta pește, are viața de toate pentru fiecare dintre noi. Dacă ești singur, insist, există
oameni pe planeta asta, nu vei fi tu singurul, decât dacă, bineînțeles, alegi să te convingi că tu ești suficient tu cu tine. Nu pot să spun altceva. Când apare un mesaj atât de pozitiv cu există abundență pe acest pământ, indiferent că vorbim despre, nu știu, n-am un job, vei găsi, stai liniștit, nu am un nu știu ce, nu am un partener, vei găsi, stai liniștit, eu sunt suficient cu mine. Nu! Ești din acea concepție fixistă. Când vei alege, pentru că aici avem liberul arbitru, când tu vei alege să ieși din propria ta buclă fixistă de traume, de aoleu, nu am nicio șansă să ies din relația asta, aoleu, nu am nicio șansă să-mi găsesc de muncă, aoleu, nu am nicio șansă să, nu știu, să găsesc pe cineva. Când tu vei reuși să depășești acest blocaj, să ieși de acolo, atunci vei găsi, într-adevăr, acea abundență, da? Atunci vei vedea cât de abundentă e viața. Doar atunci. Până atunci, ești doar tu cu tine, legat la ochi, legat de propriile tale gânduri și așa mai departe. Nu poți spune altceva. Un alt mesaj este nu. Deci aici avem un nu. Hai să vedem la ce se referă, pentru că nu înseamnă un refuz sau o negație. Ia uite. Rege de spade, 10 de spade. Pe o parte, acest mesaj e ca și cum spune, nu mai judeca. Avem regele de spade care este judecătorul suprem. Nu mai judeca din stare de victimă. Nu mai critica pe toată lumea din cauza celui care te-a făcut să suferi. Nu mai spune că tu ești cel care ai suferit cel mai mult, ești cea care a suferit cel mai mult pe această planetă. Sunt multe alte persoane care suferă și nu își dau seama că stau într-o buclă. Pe de altă parte, acest nu poate fi, nu mai spune nu, nu mai refuza. Nu mai refuza să accepti. Da? Înseamnă acceptare. Nu mai refuza să accepti că ești tot timpul pe defensivă. Nu mai refuza să accepti că nu faci decât să te aperi de frică să nu mai suferi. Nu mai refuza să accepti faptul că nu judeci corect. Pentru că aici avem judecătorul corect, judecătorul suprem. Nu mai refuza să accepti că nu judeci corect, ci judeci din poziție de durere. De-aia spun, ieși de acolo. Toată suferința de care ai avut parte în această viață, nu ne ajută să fim persoane coerente, nu ne ajută să ne construim într-un mod sănătos, nu face decât să ne producă acel scut pe care îl numim defensivă. Regele de spade, pe parte negativă, vine cu defensivă. Este acela care taie macaroana dacă cineva îl supără cu ceva, o ia ca pe o tragedie și o ia ca pe o radicalitate. Scorpionul este un semn fix care începe după aia să taie în carne vie și să zică toți sunteți la fel, nu mai suportă absolut nimic. De-aia este în defensivă. Și când e în defensivă, regele de spade este acea energie din interiorul nostru care ne face să fim foarte acizi, foarte răzbunători, foarte critici la sânge, încât noi lăsăm după aia victime în urma noastră, da? Aici e ca și cum stop, nu mai face de-astea. Dragă Scorpion, indiferent de cât de multe lucruri ai suferit în această viață, învață să fii corect cu cel care
cel pe care l-ai în fața ta, pentru că aici avem o persoană de încredere, o persoană care poate merită respectul tău, o persoană care poate îți oferă o grămadă de lucruri, iar tu le refuzi. Nu vrei să le vezi pentru că, uite, ești tu aici, în propria ta buclă, în care singur alegi să stai. Nu mai am altceva de spus. Da. Vă pup. Mă gândeam la comentarii acum, da, ia e, eu oricum îmi asum și comentariile care vor apărea. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare, dacă mai vreți. Ceau!